păcate, ne aflăm tot pe teritoriul comunei Cumpăna, la marginea localității, în apropierea cartierului rezidențial Del Sole, însă acolo unde o știu cumpănenii, în spatele IAS-ului Cumpăna, unde au rămas gropi rezultate la lucrările de dezmembrare ale IAS-ului, unde au rămas gropi care astăzi și tot câmpul acesta pe care îl vedeți este plin de gunoaie. Plin de gunoaie pe care aruncă tot unii dintre locuitorii comunei Cumpăna, certați cu legile curățeniei. Și mai mult decât atât, dragi locuitori ai comunei, nu pentru că mă aflu eu astăzi aici ca să adun aceste gunoaie, fac acest apel către dumneavoastră. Acțiunea aceasta va fi în fiecare săptămână, în fiecare sâmbătă, începând cu ora 9, plecarea din fața primăriei spre toate zările comunei. Din păcate, câmpurile ne sunt pline de material rezultat în urma demolărilor. Câmpurile ne sunt pline de gunoaie, deși săptămânal, în fiecare zi, avem împărțită comuna pe străzi, pe la poarta fiecăruia trece mașina de gunoi pe care să-l ridice. Și pe acela, din păcate, tot neselectat, așa cum ar trebui, vor curge amenzile din acest moment, așa cum cere legea și nu cum o vrea primarul Mariana Gâzu. Eu, ca și fiica comunei, ca și locuitor al comunei, îmi doresc doar să avem o comună curată. Veniți să ne păstrăm comuna curată împreună. Veniți, dragi locuitori, să putem să spunem nu aruncării haotice pe teritoriul comunei a tuturor rezidurilor care nu mai sunt de folosință. Pături, plăpuni, saltele, mizerii de toate tipurile. Nu așa sunt cumpănenii noștri curați, pe care eu îi iubesc și îi respect. Vă mulțumesc! Și locuim pe stadul Ian Basarabescu numărul 13. Aici, da. Aici, în cartier.